altă zi de marți. Ce bine că am terminat tura pe ziua de azi. Alex o vede pe Tina, o fostă colegă de-a sa. Alex. Oh, hei, Tina, ce mai faci? Tina. Oh, salut. Foarte bine, ceapă verde, tu cum ești? Alex. Ți-am spus să nu mai îmi spui așa. Tina. Cum spui tu, ceapă verde? Alex. Of, veșnica Tina. Tina. Deci, ce planuri ai? Vii la clubul de fotografie sau iar o să stai cu nasul în cărți? Căci la ce nas ascuți tai, cred că poți tăia și vântul cu el. Alex. Bine, Tina, vin cu tine la clubul de fotografie, dar nu pot să stau mult. Tina. Super, ceapă verde, avem mult de mers, așa că hai să-i dăm bici. Alex. Bine, Tina. Tina, ce mi-ai făcut în ultimul timp? Tina răspunde. Ei bine, ceapă verde, am fost în multe locuri și am făcut multe fotografii, dar o să le vezi când ajungem la clubul de fotografie. La clubul de fotografie. Tina urlă în gura mare. Hei, voi toți! Am adus cu mine un adevărat mort viu! Vi-l prezint pe Alex Ceapă Verde! Alex răspunse. Mulțumesc, Tina, pentru că m-ai făcut de râs în timp record, mai puțin de 2 minute. Tina. Cu plăcere. Membrii clubului de fotografie. Alexandra. Hei, salut! Eu sunt Alexandra, am 19 ani și sunt nouă în club. Doru. Sal. Eu sunt Doru. Sunt fondatorul clubului de fotografie. Pe Tina deja o cunoști, deci ar mai rămâne doar Nini și Larry, care nu sunt aici momentan, dar o să-i cunoști tu pe parcurs. Tina. Hei, mai ușor, băieți. Am adus ceva ce poate îl face pe Alex să vrea să rămână la noi. Doru. Serios, Tina? Ce ai adus? Tina. Am adus o mică sticlă de rafinament. Cine are curajul să bea cu mine? Alexandra. O să beau eu cu tine, Tina. Tina răspunde. Ok, dar e destul de tare. Nu cred că o să faci față. Alexandra îl dă pe gât dintr-o suflare. Tina răspunse. Mamă, l-ai dat pe gât dintr-un suflu. Hei, ceapă verde, vrei să încerci și tu? Alex. Nu mulțumesc. Tina. E dulce, așa cum îți place ție. Alex. Poate doar o gură. După un pahar, la clubul de fotografie. Alex. Ei bine, eu cred că ar trebui să mă opresc și să mă duc acasă. Are cineva drum să mă soțească spre Valea Oarbă? Alexandra răspunse. Vin eu, căci este în drumul meu. Alexandra se ridică, dar se împiedică și cade peste Alex. Apoi Tina urlă. Hei, luați-vă o cameră copii, aici putem face poze cu voi oricând și în orice ipostază. Alex. Veșnica Tina. Tina. Ei bine, băieți, știți vreun loc în care aș putea să stau și eu cu chirie? Alex răspunse. Știu eu, Tina, dar dacă poți veni astăzi după ora 1 și 40 de minute, îți va arăta locul. Tina. Tot ceasornic care ai rămas la ore fixe, îți place să mergi. Alex. Dacă nu vrei să vii, nu este nicio problemă. Tina. Nu, vin. La cât ai zis? La 1 și 40? Bine, voi fi acolo. La ora 1 și 40, Tina pornește cu Alex către vilă. Alex spune, o să-ți fac prezentarea a doamnei proprietărese și a doamnei manager, așa că vezi cum te comporți, Tina. Așa, aceasta este Lily, domnișoara proprietăreasă în vârstă de 20 de ani, este dulce, atentă și place să ajute pe toți chiriașii. Lângă dânsa se află doamna manager Maria. Este o persoană foarte dură, dar foarte corectă. Acum vă las să vă cunoașteți puțin cât eu mă duc până la cafenea să iau niște cafele pentru noi toți. Domnișoara Lily.
Ei bine, sper să te simți bine la noi. Este un loc liniștit, un loc frumos și ai o vedere foarte bună spre pășune. Doamna Maria, managerul. Să stabilim niște reguli de la bun început. Nu ai voie cu băieți în vizită după ora 8 seara. Nu ai voie să fii inutilă. Nu ai voie în niciun caz să consumi băuturi care te pot perturba. În acea seară, Tina aduce la vilă pentru doamna proprietăreasă și pentru Lily o sticlă de rafinament. Cuvântul ei preferat pentru alcool. Domnișoara Lily nu consumă alcool și refuză politicos. În schimb, doamna manager ia o gură, din politețe mai mult, dar această oameni e așa de tare încât vrea să plece de la masă și să discute cu Tina despre comportamentul ei din seara respectivă a doua zi de dimineață. A doua zi de dimineață, doamna manager îi spune: poate nu m-am făcut destul de clară, dar aici n-ai voie decât 3 greșeli. La 3-a greșeală ești zburată instant și alcool de asemenea o durere de cap așa de îngrozitor încât asta este prima greșeală. Încă 2 și zbori de aici. Tina a înțeles că nu este de glumă în această vilă. Este frumoasă, este curată și este chiar o companie plăcută, la fel de doamna manager, dar nu vrea să calce strâmb chiar așa din prima. Totul merge frumos și liniștit. Tina, din când în când, pe ascuns, mai consumă câte 2-3 beri seara, dar în restul timpului este liniștită și pe treaba sa. Totul este bine și frumos până când o bătaie se află în interiorul vilei. Într-o zi, un chiriaș, care nu vrea să plece din cauza faptului că nu era de acord cu cele 3 greșeli ale domnului manager, vrea să o atace pe aceasta. Alex, care era pe acolo, din întâmplare, vede scena și sare în fața domnului manager pentru a o apăra. Acesta îl lovește pe chiriaș cât de tare poate, iar în același timp, doamna proprietăreasă, adică Lily, sună direct la poliție. Chiriașul agresiv este luat de poliție și este interzis să mai se apropie de vilă. Doamna manager spune: mă descurcam și eu, nu era nevoie să intervii tu. Tina a fost surprinsă să vadă această acțiune care nu era spontană și chiar ciudată pentru Alex, cunoscându-l de tot timp și știind că este o fire, să zicem, cel puțin plictisitoare. Toate bine și frumoase, totul decurge liniștit și aproape că s-a uitat de acel incident. Până într-o dimineață, când Alex se duce la clubul de fotografie la ora 6 dimineața pentru a pregăti pentru toți membrii câte ceva gustos de mâncare. Când ajunge acolo, observă cu stupoare că unele lucruri sunt de-a dreptul șocante chiar și pentru el. Toți membrii clubului, inclusiv Alexia, Alexandra și Tina, erau beți, atât băieții cât și fetele, în lenjerie intimă. Alex îi care pe băieți acasă, deoarece ei erau pericolul considerabil în cazul în care și-ar reveni din beție și ar deveni agresivi, apoi le îmbracă pe fete și le duce acasă. Alexia, adică Alexandra, porecla ei fiind Alexia, își aduce aminte de ceea ce s-a întâmplat și îi aduce din când în când lui Alex câte ceva de mâncare, în afara clubului sau în interiorul său. În schimb, Tina, fiind la extrema cealaltă, fiind semi-conștientă de ceea ce s-a întâmplat în acea dimineață, de fiecare dată când bea, din momentul acela, se dă la Alex în diferite circumstanțe pentru a-l seduce sau doar pentru a se distra cu acesta. Dar are și ea bun simț și nu o face când în jur sunt mai mulți oameni. Următorul capitol se numește Ziua cafenelei.
Adică Alex se duce la o cafenea pentru a-și bea cafeaua de sâmbătă dimineață și acolo le vede pe Tina și pe Alexia discutând ceva. Primul său impuls a fost să le salute pe acestea două. Dar își aude numele și, curios din fire, trage o masă destul de departe cât să nu fie văzut, dar suficient de aproape cât să le audă pe cele două spunând ce aveau de spus. Tina. Hei, crezi că lui Alex îi plac fetele cu pieptul mare? Alexia. Cred că e genul care e atras de formele de la spate. Tina. Oh, chiar așa? Alexia. Posibil, dar dacă te place fix așa cum ești. Asta este important. Tina. Păi da, ai dreptate, dar să zicem că dar fi să vorbesc cu el, ce ar trebui să-i spun? Alexia. Nu prea știu eu ce să-i spui, dar știu ce să nu-i spui. Să nu în legătură despre logotnica sa. Stai. Tina spune. Alex a fost logodit? Alexia. Mult spus logodit. A fost cu o fostă colegă din liceul meu, dar aceasta n-a fost cu el pentru că le bea și pentru că la momentul respectiv avea suficienți bani. De unde știu asta? Pentru că era o bârfitoare adevărată. Și asta înseamnă mult dacă o spun chiar eu. Tina. Deci nu s-a întâmplat nimic? Alexia. Păi dacă s-ar fi întâmplat ceva de interes, sigur mi-ar fi spus. Era genul care îi plăcea mult bârfa. Tina. Deci e posibil ca Alexia. Nu știu, e totuși băiat și băieții o fac de la vârste fragede cu fetele. Dar tot ce e posibil. Dar de ce te interesează, Tina? Vrei să-l bagi în pat cumva? Tina răspunse. Nu e vorba de asta. Scuze, dar trebuie să merg la baie. Îmi cer scuze, revin imediat. După tot ce a auzit Alex, acesta decide să plece și să uite că a auzit ceva. Între timp, viața lui Alex decurge cam așa. După un incendiu la fabrica la care lucra, el fiind singurul care rămâne după acest incident, sărind în flăcări pentru a-și apăra colegii și automat să nu-și pierdă locul de muncă, este răsplătit de către șef cu un mulțumesc. În schimb, pompierii îi spun așa: atât tu și colegul de lângă tine care a sărit, fiind singurii doi care ați avut curajul să faceți asta, sunteți de asemenea și cei mai idioți oameni posibili. Cum să fiți de proști încât să săriți în flăcări pentru o fabrică și pentru un șef? Adică cine vă face statuie vouă? Alex, așteptând după câteva zile să primească o mărire sau măcar o recunoaștere pentru actele de eroism, nu primește nimic. Doar un simplu bravo de la șef care s-a întâmplat fix în ziua respectivă. În schimb, colegul care a sărit cu el a plecat după 2 săptămâni în cauza lipsei de recunoștință. După toate acestea, logodnica sa decide să-l părăsească, fără explicații, fără motiv. Din punctul său de vedere, Alex se afundă în muncă între 12 ore pe zi, 6 zile din 7. Când totul părea să fie o rutină, muncă, casă, muncă, atunci apare o inundație care ia aproape tot ce a agonisit. După toate astea, Alex încă încearcă să-și recredească tot ce a pierdut și între timp încă își caută o rudă pierdută. Care este acea rudă? Fratele său, despre care nu mai știe nimic de foarte mult timp. Totul este o combinație de oboseală și nervi pentru Alex. Ceea ce îl
Bine, spune din când în când, este spiritul umoristic și zglobiu amestecat cu alcool al tinei. Până într-o seară, când doamna Lily îl sună pe Alex la ora 23 și 13 minute să-l anunțe că Tina este la spital din cauza unei come alcoolice. Aceasta, când aude despre coma alcoolică lui Tina, fuge la ora aceea la spital cât de repede poate pe bicicleta sa din 92. Acesta stă cu Tina alături între 3 și 4 zile la spital, neplecând de pe acel scaun, mai aducându-i din când în când doamnele asistente niște vitamine și câte ceva de mâncare, pentru că nu vrea să o părăsească pe Tina. Când Tina s-a trezit, își cere scuze pentru tot ce a făcut și își cere putere pentru a-l ierta. Între timp, Alex, când a ascultat tot ce spunea Tina, atunci observă un tipar, și anume că nu vorbește despre tatăl ei, și atunci Alex o întreabă: dar ce s-a întâmplat cu tatăl tău? Vrei să-l anunți de ce ai pățit? Și atunci Tina spune: nu. Orice ai face, nu vorbi cu acea persoană. Nu este persoana cea mai potrivită cu care ai putea vorbi. Și atunci Tina spune: ei bine, nu te-ai întrebat de ce petreceam atât de mult timp pe la prieteni și de ce m-am băgat în clubul de fotografie? Păi, pentru că îți place fotografia și îți place compania prietenilor? Da, dar și pentru că tatăl meu, după ce a murit mama, ei bine, s-a comportat așa. De ce plângi după o persoană deja moartă? Îți dau eu un motiv să plângi. Ești un nimic, ești un zero ce n-are nicio valoare. Scopul tău este doar să stai la picioarele mele, să-și vezi treaba ta în bucătărie și oriunde mai are omul nevoie de tine. N-ai nicio valoare și poți pleca oricând de aici, nimeni nu-ți va duce dorul. Acestea erau cuvintele pe care tatăl meu le spunea zi de zi de zi. Și acesta a fost și motivul pentru care cu atât de multă ardoare am căutat un loc cu chirie și am fost așa de fericită când l-am găsit pe acesta, dar mă tem că deja l-am pierdut din cauza problemelor pe care le-am făcut atât doamnei proprietărese cât și ție și tuturor. Of, Tina, zice Alex, nu ești o povară, nu ești o problemă, ești doar confuză. Doar confuză fiindcă ai trăit într-un mediu ce n-a știut să te valorifice. Confuză pentru că unde tu vezi greșeli și durere, alții pot vedea doar un copil care plânge. Spune-mi, dacă poți, cu mama ta ce s-a întâmplat? Știu că a murit, dar dacă nu e prea dureros pentru tine, te ascult. Mama mea, spuse Tina. Mama mea. Vai de ea, mama mea. Îmi amintesc zilele în care ea a luat toată vina asupra ei, toată durerea aceea îngrozitoare pe care tatăl meu putea aplica asupra ei. Toată acea agonie. Oh, Tina, zice Alex, îmi pare rău pentru tot ce ai îndurat. Îmi amintesc când am avut acea nenorocită zi, când aveam 17 ani și ea a murit. Când ea a murit, am fost atât de dărmată încât nu puteam să conceptizez, nu puteam să simt că nu mai e. Și de atunci am ales să mă afund
alcool, să uit de tot ce mă doare, să plec cât de departe se poate de tot ceea ce mi-a făcut rău. Tina, zice Alex, vino la mine în brațe. Știu că totul este greu, dar vom reuși să trecem împreună peste toate. Sunt eu aici, e doamna proprietăreasă, e doamna manager chiar și toți cei de la clubul de fotografie, toți îți suntem alături. Mulțumesc frumos, spuse Tina. Când ajungem la vilă, suntem surprinși că doamna manager a organizat o petrecere de însănătoșire pentru Tina. Wow, zice Tina, nu mă așteptam la așa ceva. Este minunat. Doamna manager. Ei bine, măcar atâta să facem pentru cineva care vrea să se schimbe. Vrei să te schimbi, nu-i așa? Da, doamna manager. Vreau cu adevărat să mă schimb, spuse Tina. Alex, fiind surprins de gestul de mărănimie al doamnei manager, este chiar stupefiat, cunoscând atât de dură, de corectă, de nemișcat. Acesta, din impuls și din câteva sentimente ascunse, o sărută pe doamna manager. Aceasta îl pălmuiește și spune că va discuta despre chestia asta mâine dimineață. Acum bucură-te de petrecere și de faptul că Tina este în siguranță și bine. Ziua următoare. Doamna manager spune astfel. Ei bine, se pare că avem câteva lucruri de lămurit. După cum puteți vedea, atât Alex cât și Tina au mai multe chestii în comun decât vă puteți imagina. Și pe lângă faptul că sunt două suflete care n-au avut noroc, să spunem așa. Am de gând ca eu să fac primul pas pentru a uni aceste două suflete chinuite. Dacă toți sunteți de acord și sunt și ei de acord, bine înțeles. Ei bine, Alex, având în vedere faptul că tu ai adus atâta fericire în viața Tinei și chiar și înainte de incidentele acestea ciudate, ai fost mereu acolo pentru ea, ba chiar ai dat și o bicicletă ca și cadou de ziua acesteia când nimeni nu știa că e ziua ei, consider că ar trebui să încerci mai mult prin faptul de a încerca să fii iubitul acesteia, dacă și Tina dorește acest lucru. Tina roșie camacul, spune Alex spune păi, având în vedere tot ce s-a întâmplat, puteți vedea că doamna manager, văd că până și în confuzie cam semănați, deci am să vă dau eu simplu verdictul. Din momentul acesta, atât Tina cât și Alex sunt un cuplu, vă rog să-i susțineți cu toții și să auzim un rând de aplauze pentru cei doi proaspeți îndrăgostiți. Felicitări! După ce toată lumea își vede treaba lui, Alex se uite către Tina. Tina, ești de acord cu ce a spus doamna manager? Tina, păi eu sunt de acord dacă și tu ești. Alex, deci amândoi suntem de acord că ar fi o idee bună să încercăm să vedem dacă ne potrivim. Adică nu te deranjează că ne cunoaștem atâta timp, suntem prieteni așa de buni și ei bine, Tina, nu mă deranjează, chiar ar fi un lucru, o experiență plăcută. Te rog doar să fii
la fel de bun pe cum te știu. Și îmi pare rău că ți-am spus întotdeauna ceapă verde. Nu ești deloc ca o ceapă, ești mult mai bun decât o ceapă. Mulțumesc, Tina. În acea zi, Tina și Alex au decis să facă o plimbare pe biciclete pentru a-și limpezi gândurile. Aceștia merg la cafeneaua lor, unde Alex comandă o ciocolată caldă, iar Tina o cafea amară. Alex spune: de ce tocmai o cafea amară? Păi, m-am gândit că tu ești așa destul de dulce și m-am gândit să iau o cafea amară. Mulțumesc, Tina, dar singura persoană dulce de aici ești tu, fiindcă ești mereu ca o bombonă. Tina rânjește și după ce beau cafeaua, respectiv ciocolata caldă, decid să se plimbe liniștiți prin parc privind păsările. După privirea păsărilor și puțină muzică la radioul improvizat de pe bicicleta lui Alex, decid să se întoarcă la vilă. Între timp, la fabrica lui Alexandru, totul decurge liniștit și cursiv. Nu tu gălăgie, nu tu șef nebuni, doar liniște și pace. Dar ceva se schimbă în Alex. Se gândește la Tina nu ca la o veche prietenă, și la o posibilă iubită. Cât despre Tina, începe și în ea să intre aceleași semințe atât de curiozitate cât și de interes către Alex. Oare ar fi un iubit bun? Oare eu sunt destul de bună pentru el? Într-o seară, într-o seară, Alex decide să o invite pe Tina la el acasă pentru a se uita la câteva casete VHS cu clasicul Johnny Bravo. Tina acceptă și în timp ce cei doi se uitau la casetele vechi cu Johnny Bravo, Alex zice: hei, ce faci, fetițo? N-ai vrea să fii cu un mascul macho ca mine? Imitând replica ce auzi-o la serialul Johnny Bravo. Tina râde și zice: ok, Johnny, acum îmi scot electroșocul și vezi tu ce pățești. Aceștia râzând amândoi și bucurându-se în continuare de aceste casete. Între timp, Tina cere permisiunea să se ducă la baie pentru a face un duș. Alex îi spune să ai grijă la scări și că este prima pe dreapta. Tina mulțumește, în timp ce își face dușul, curentul se întrerupe. Alex își ia repede lanterna și începe să o strige pe Tina, făcându-și griji ca aceasta să nu cadă pe scări. O strigă: Tina? Tina, ești acolo? Ești bine? Pot să intru? Niciun sunet. Deschide ușor ușa, dar deodată Tina sare pe el și spune: aoleu, ce s-a întâmplat? Totul e bine? Alex: ușor, Tina, e în regulă. E doar o pană de curent. Te rog, pregătește-te și vină după mine în cameră ca să-ți dau niște pijamale curate și să te usuc. Nu e bine să stai așa, ai putea să răcești. Tina înțelege și cu capul jos se acoperă și se luminează pe acesta în cameră. Acesta îi dă niște pijamale de ale sale și îi spune că aceasta poate să fie camera ei, dacă nu cumva o dorește pe cealaltă, acesta având două camere. Aceasta se îmbracă în pijamale și, având un miroșele plăcut pijamale, întreabă: ce parfum folosești? Acesta spune: nu folosesc parfum pe pijamale. Tina se uită la acesta, se uită la pijamale, se uită la ea. Sunt puțin cam largi, dar sunt drăguțe. Mulțumesc, Tina. Eu o să plec. Dacă ai nevoie de ceva, te rog să mă anunți. Ce? Nu pleca, spune Tina. Nu pleca. Hai spune. Ce spui, Tina? Mi-e frică de întuneric.
nu mă lăsa singură, te rog. Tina, bine, nu plec, o să stau aici cu tine. Tina se puse în pat și Alexandru lângă ea, dar neavând nicio intenție romantică. Cel puțin nu acum. Tina doarme instant și Alex stă să se gândește. Cum am ajuns eu în situația asta? Adică totul s-a mișcat atât de brusc. Acum, ieri eram într-o casă asta atât de mare și goală. Singur, iar acum dorm lângă o fată super drăguță. Și când mă gândesc că acum ceva timp era beată în club și o duc acasă după ce am îmbrăcat-o și abia m-am abținut să nu îmi curgă sângele pe nas. În timp ce Alex se gândea la toate chestiile astea, observă ceva. Tina lăcrima în timp ce dormea. Alex spune, poate un coșmar? Ar trebui să o trezesc? Înainte să o trezească, Tina îl apucă și îl strânge tare în brațe, șoptind, mamă, mamă. Alex o mângâie ușor pe cap și doarme lângă aceasta, dându-și seama că este mai bine să nu o trezească. În ziua următoare, Alex, fiind obișnuit să scoale foarte matinal, este surprins că el s-a trezit, Tina deja făcuse micul dejun pentru amândoi și i-a adusese chiar și o revistă de citit. Ceea ce l-a lăsat foarte surprins, adică când a avut timp Tina de toate acestea, având în vedere că este deja ora 7. În timp ce Alex răsfoia revista și gusta mâncarea făcută de Tina, îi spune, hei Tina, cu astfel de talent în bucătărie ai putea oricând să locuiești singură, independentă. Tina spune, păi aș putea, dar dacă aș face-o, m-aș simți foarte singură. Nu știu cum tu poți să stai singură în casa asta atât de mare. Alex spune, păi Tina, având în vedere că sunt orfan de când mă știu, am obișnuit să locuiesc singur și casa asta nu e atât de rea, chiar dacă e uneori poate incomod să stai singur, dar ei bine, ce spui că după micul dejun să mergem la muzeu? Am auzit că a adus o expoziție nouă de medalii și de aparate foto. Tina răspunse, sigur, ar fi plăcut. Deci, ce spui să luăm și niște gustări la muzeu? Sigur, Tina. În muzeu, acestea observă niște aparate vechi tip Polaroid și niște medalii. Pe lângă toate celelalte, Tina spune, asta e tot? Doar niște medalii prăfuite, niște aparate foto și aici colo câteva referințe la niște artiști care nu mai există? Serios? Păi ce ai tu în casa ta? E mai muzeu decât muzeul ăsta. Mulțumesc, Tina, dar știi că obiectele mele nu sunt chiar atât de vechi, dar au toate o poveste. Tina răspunse, o poveste? Povestea este cum de n-ai ajuns încă celebru. Cine mai are în casă aparat de fotografiat din 2003 care să aibă 5 megapixeli în 2003, îți dai seama? Da, Tina, dar sunt o pasiune, plus că a fost primul meu aparat foto și nu e din 2003, e din 2006. Tina. Scuze, domnule expert în orice, absolut orice. Ok, Tina, ce spui dacă am merge
după ce ieșim din muzeu, la un centru muzical. Cred că ne-ar prinde bine să ascultăm puțină muzică bună după tot ce s-a întâmplat. Tina spune, sigur, dar pot să aleg eu muzica? De ce nu? De ce nu? Poți să alegi tu, Tina. În timp ce Alex și Tina stăteau la coadă ca să intre la clubul muzical, acesta se gândea, sunt sigur că Tina o să pună vechile balade siropoase amestecate cu Desperado. Sau, cine știe, poate să bage ceva metal? Surprinderea lui a fost când Tina n-a băgat nici Desperado, nici ceva siropos sau romantic și a băgat trupa Iris cu mătase albă. Acesta a rămas șocat, plăcut, fiindcă cumva noua Tina, care nu consumă alcool și este atrasă de lucrurile care înainte nu prea păreau interesante pentru ea, o surprinde plăcut. Tina spune, ei bine, m-am gândit ca în zilele următoare să pregătesc celebra mea plăcintă cu ciuperci. Alex spune, plăcinta ta cu ciuperci, dar n-ai mai pregătit-o de ani. Exact. Și m-am gândit că asta ar fi un început bun. Ok, bine. Aoleu, ia uite câte ceasul. Este ora 10, trebuia să fie la vilă de o jumătate de oră. Aoleu. Bine, Tina, urcă pe bicicleta mea. Putem să ajungem mai repede decât cu a ta. A ta știu că este făcută pentru confort, dar a mea e făcută pentru viteză. Păi, crezi că am ajunge în timp util dacă suntem doi? Tina, bicicleta mea este făcută 92. Nu mai se face așa ceva. Într-un sfert de oră ajung de la clubul muzical la vila doamnei Lili, domnișoarei Lili. Aceasta trece cu vederea faptul că a întârziat și o roagă să apuce de treabă, deoarece este foarte multă treabă urgentă de făcut. După ce pleacă Alex, Tina se apucă de treabă. Se apucă în mod serios de treabă. Aceasta spală vasele, face curat în camere, face ordine în grădină și chiar face mâncare pentru toată vila. Doamna Lili, știind-o pe Tina ca cea mai puțin chiriașă, cea mai puțin interesată de muncă, este surprins plăcută. Chiar și un manager își lasă munca și se uită la Tina cum face cu atâta pasiune și atâta ardoare toată treaba asta în decursul unei singure zile. În mod normal, Tina nu făcea toate astea în cursul unei luni întregi. La sfârșitul zilei, Alex primește câteva mesaje de la doamna proprietăreasă, de la Lili, de la doamna manager, de la Tina și de la Alexi, în care fiecare aveau câte o opinie, dar care aveau același subiect, și anume Tina. Primul mesaj a fost de la Alexi. Hei, vulpe bătrână, oare ce-ai făcut tu lui Tina? De e așa roșie în obraj și are așa multă puftă de viață. Oare vulpea asta bătrână a prins deja ploiul blond? O aluzie la faptul că Tina este blondă și este ca un pui, fragilă. Și că Alex ar fi mai mult sau mai puțin o vulpe, adică viclean. Ceea ce doar în termenii lui Alexis poate să iasă așa ceva. Deoarece acesta
nu este genul de persoană care să fie prădător. Mai degrabă decât prădător ar fi, nu pot spune nici că ar fi inocent, dar să spunem că este pe deplin loial lui Tina. Următorul mesaj este de la doamna proprietăreasă. Ei bine, nu știu ce ai făcut tu lui Tina noaptea trecută, dar sunt foarte mulțumită de ea. Având în vedere că a fost cea mai puțin interesată de muncă chiriașă pe care am avut-o până în momentul de față, sunt uimită de ce ai făcut. Nu știu care este secretul tău, dar vreau să mi-l spui. Și dacă nu mi-l spui, vreau doar să continui să faci ceea ce faci. N-am văzut-o niciodată să facă atâtea chestii într-o singură zi. A spălat vasele, a făcut mâncare, a făcut ordine în grădină și încă are destul energie cât să ajute la strângerea mesei. Doamna manager spune doar un singur rând. Bun băiat! Atât. Altceva n-a spus. Tina. Ei bine, sper că mă deranjez la această oră, dar m-am gândit și am vrut să-ți spun, dacă ești și tu de acord, aș vrea, dacă îmi permiți, să mai vin pe la tine și să aduc eu casetele de data asta. Am de gând să aduc niște comedie. Ce spui? Când ai putea avea puțin timp liber? Alex răspunde. Păi, ce spui de poimine? Ar fi bine pentru tine? Oh, da, sigur, dacă n-am nimic de făcut poimine, trec pe acolo. Îți doresc o seară liniștită și sper să nu te simți atât de pustiu în casa aia cum... Că, mă rog, noapte bună. Noapte bună, Tina. A doua zi, totul a decurs normal, fără activități ciudate, fără șefi supărăcioși. Totul a fost liniștit. Aceasta a fost prima înregistrare a capitolului din povestea Ceapă Verde. Aceasta este o poveste care este pe multe capitole. Acesta a fost doar capitolul 1 din întreaga poveste. Următoarele capitole vor fi redactate în zilele sau săptămânile următoare. Vă mulțumesc pentru că ați ascultat Alex Ceapă Verde, capitolul 1. O seară liniștită vă doresc tuturor și ne vedem cu bine! Povestea lui Alex Ceapă Verde.